Să ai 25 de ani și să primești pedeapsa cu moartea, nu te mai iartă nimeni, fata mea. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. N-am vorbit de foarte mult timp despre un caz în care cineva este îngropat de viu, așa că vă rog frumos să puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită. Dar totuși, poftă bună dacă ești subscriber. Știți ceva? Intrăm direct în pâine. Astăzi vorbim despre Tiffany Ann Cole, care s-a născut pe 3 decembrie 1981 în South Carolina. Normal că ne ducem în America cu astfel de cazuri. Singura chestie mai semnificativă care s-a întâmplat când era mică de tot era că părinții ei au divorțat și Tiffany își petrecea timpul ba la mama ei acasă, ba la tatăl ei acasă. Și la un moment dat, mama ei s-a recăsătorit cu un alt bărbat care era foarte violent și îmi pare rău să vă zic, dar era și violent asupra animalelor. Tiffany a și povestit mai târziu cum l-a văzut pe tatăl ei vitreg când a rupt gâtul unui cățeluș. Și pentru că toate astea nu erau de ajuns, la vârsta de 16 ani, tatăl ei biologic a început să o agreseze intim. Partea cea mai rea este că în momentul în care s-a dus la mama ei să caute ajutor, nu știu, să scape din această situație, mama ei n-a crezut-o. Și acum ce mamă normală, întreagă la cap, nu își crede propria fiică în momentul în care vine să îi spună că este abuzată intim de propriul tată. Cine inventează astfel de povești? După această situație, pe bună dreptate, Tiffany a fugit de acasă și a ajuns în niște anturaje extraordinar de dubioase și proaste și pe lângă relații toxice, să spunem așa, a și ajuns să consume diferite substanțe ilegale. A spus mai târziu că asta era modalitatea prin care ea putea să își înnece amarul, să spunem așa, și s-a întors acasă pe la vârsta de 18 ani după ce a aflat că tatăl ei biologic, cel care a abuzat-o, este bolnav de cancer și Tiffany împreună cu mama ei erau cele care trebuiau să aibă grijă de el. Are vreo 20 de ani în punctul ăsta, ok? Locuiește înapoi cu mama ei și cu tatăl ei biologic care este bolnav și vecinii lor sunt niște oameni extraordinar de buni la suflet. Numele lor este James și Carol. Și James împreună cu Carol aveau vreo 50 de ani în perioada aia, ok? O vedeau pe Tiffany ca pe propria fiică. Pe lângă faptul că aveau o altă fiică pe nume Rhonda care era aproape de aceeași vârstă ca Tiffany, mereu îi ajutau, mereu erau oameni buni la suflet, deschideau ușa când ea venea acolo și o ajutau cum puteau. Și haideți să vă explic de ce ei aveau atât de multă empatie la această situație cu tatăl ei care are cancer. James și Carol aveau o poveste de dragoste destul de neobișnuită, dar drăguță în același timp. În primul rând, ei au fost împreună când erau în liceu și după ce s-au despărțit, s-au căsătorit cu alte persoane. Despre soția lui James nu știm prea multe, însă Carol s-a căsătorit cu un bărbat care era foarte abuziv și au ajuns în punctul în care el a scos o armă, a împușcat-o pe Carol de câteva ori ca după să se împuște singur, efectiv și-a luat viața după ce a încercat să o ucidă pe această femeie. Carol, bineînțeles că a supraviețuit și a avut o transfuzie de sânge și pentru că nu a trecut prin de ajuns de multe lucruri, sângele primit era infectat cu hepatită și ulterior Carol s-a îmbolnăvit de cancer. De aia cumva ea încerca să o ajute pe Tiffany pentru că știa că tatăl ei era la fel bolnav de cancer. După ce a trecut prin toată greutatea asta, s-a reîntâlnit cu James, care a fost acolo pentru ea, a avut grijă de ea și o iubea enorm. S-au și căsătorit când avea undeva la 48 de ani și se mutaseră în această casă fix lângă Tiffany. Anii trec și ajungem în 2005 când Carol cu James se decid să se mute în Jacksonville, Florida, mai exact la vreo 7 ore distanță de South Carolina, unde se aflau inițial. Și motivul pentru care ei s-au mutat era pentru că James se îmbolnăvise și el de diabet și amândoi aveau nevoie de îngrijiri medicale constante, iar în Florida aveau să primească această îngrijire medicală. Aveau să-și vândă casa, să-și vândă mașina și să se mute complet. Casa au pus-o la vânzare, dar în momentul în care au vrut să vândă mașina pe care o aveau, Tiffany era cea care avea nevoie de o mașină. Problema era că Tiffany nu avea bani, așa că Carol împreună cu James, acești doi soți minunat cu inima foarte bună, i-au spus lui Tiffany că poate avea mașina și să îi dea banii lunar, cumva să îi dea când are bani. Ok, dacă luna asta nu ai niciun ban, nu este nicio problemă, luna viitoare plătești cât poți tu. Și ei au făcut chestia asta nu numai pentru că erau foarte buni la suflet, dar pentru că ei voiau să țină legătura cu această fată, o vedeau ca pe propria fiică și au și spus că dacă are de gând să viziteze Florida, să vină acasă la ei pentru că o primesc cu brațele deschise. Carol și James s-au mutat, Tiffany a rămas acasă cu mama ei și cu tatăl ei și așa ajungem în mai
2005. Tiffany se întâlnește cu Michael Jackson. Nu Michael Jackson pe care îl știm noi, este vorba de un bărbat cu numele Michael Jackson. Michael s-a cunoscut cu Tiffany la un hotel și au întreținut relații intime. Nu era nimic serios, dar își petreceau nopțile dulci împreună și era un fel de prieten cu beneficii, să spunem așa. Iar Michael, ulterior, l-a introdus pe prietenul lui cel mai bun pe nume Alan, care locuia în Florida. Și Michael avea de gând să îl viziteze la un moment dat și bineînțeles că a invitat-o și pe Tiffany, nu știu, să facă un city break împreună și Tiffany era foarte entuziasmată să meargă acolo, nu numai ca să îi întâlnească prietenul cel mai bun, dar pentru că avea cazare, avea unde să meargă, putea să meargă acasă la Carol și la James. Nu v-am spus cum îi cheamă pe Carol și James, îi chemau Sumner, deci o să le zicem soții Sumner. Michael și Tiffany ajung acolo, soții Sumner îl văd pe Michael ca fiind iubitul lui Tiffany, ok? Deci automat sunt foarte drăguți cu el. Aveau să stea în Jacksonville vreo câteva zile, să-l cunoască pe Alan, să stea cu soții Sumner și într-o seară, cât vorbeau la masă, James a menționat că au reușit să vândă casa din South Carolina și că au făcut un profit de vreo $100,000 de care se ajutau să își plătească facturile de spitalizare și medicamentele. Dacă nu știți o chestie despre America, acolo aceste lucruri sunt extraordinar de scumpe. Numai să suni o ambulanță e vreo $1,000. În momentul în care au menționat această sumă de bani, fața lui Michael s-a luminat de parcă tocmai a câștigat la loto. Avem doi bătrânei bolnavi, în punctul ăsta au 61 de ani, care au mii și mii de dolari în bancă. Avem victimele perfecte. În aceeași seară, cât Michael și Tiffany stăteau în pat, au început să vorbească despre lucrul ăsta și s-au gândit că în momentul în care se întorc înapoi în South Carolina, să își facă un plan. Da, un plan minunat. Mai aveau să stea în Florida vreo 2-3 zile și în aceste zile Michael se tot plimba prin casa soților Sumner ca să, nu știu, să inspecteze, să vadă ce poate fura de pe acolo. Momentan nu a luat nimic, ok, nu a luat nimic și după ce au plecat înapoi în South Carolina a început să formeze acest plan măreț. Inițial era vorba doar de un jaf, ok? Doar că după s-a gândit că vorbim despre doi bătrânei bolnavi, vulnerabili. De ce să lăsăm martori în urmă? Mai ales că acești doi bătrânei știau că le-au spus de bani, ok? Ei aveau să fie primii suspecți de pe listă dacă ajungeau să îi jefuiască. Și nu numai că Tiffany a fost de acord, dar au adus și alte două persoane în această ecuație pentru că aveau nevoie de ajutor pentru jaful perfect. Îl avem pe Alan din Florida, da? Care era deja în Florida, deci era perfect ca el să intre în acest plan, plus că era cel mai bun prieten al lui Michael, și îl mai avem și pe Bruce. Bruce fiind acest om din acest anturaj extraordinar de prost și sincer cred că Bruce este singura persoană care nu era atât de psihopată ca ceilalți trei. Pentru că Alan știa despre faptul că voiau să îi lase pe cei doi fără suflare, dar Bruce știa doar deja. El era acolo doar pentru acei bani și atât, nu voia să omoare pe nimeni. Au început să-și facă proviziile, ok? Au început să cumpere bandă, izoleră, mănuși, folii de plastic, o lopată, 2-3 lopeți, un fel de kit de ucis, să spunem așa. Tiffany a și ajuns să închirieze o mașină pe numele ei, o Mazda gri mai exact, și nu știu de ce s-a gândit că dacă închiriază o mașină e mai bine decât să conducă ea propria mașină. Adică înțelegem să spunem că nu-ți recunoaște nimeni mașina, dar în același timp oamenii de la închiriere auto te au în baza de date. Planul era să fie dus la capăt pe data de 8 iulie 2005. Pe 6 iulie, cu 2 zile înainte, acești 4 psihopați, că altfel nu pot să-i numesc, ok? Altfel nu pot să-i numesc, au condus către Florida și s-au oprit în Georgia, unde au găsit o pădure mai retrasă și au început să sape o groapă de 2 metri adâncime. Pentru ce este această groapă? Vrem și noi să știm. Bruce, care săracul nu știa pentru ce este această groapă și a cam dat seama că oamenii aveau să îi îngroape pe soții Sumner acolo. 2 zile mai târziu acest grup ajunge în Jacksonville și deja au fost instruiți de Tiffany despre cum arată această casă, cât de buni sunt acești doi oameni la suflet și cum au încredere în toți oamenii. Așa că Bruce și Alan se duc la casa celor doi bătrânei și bat la ușă. Ușa este deschisă de Carol, care gătea împreună cu soțul ei în bucătărie. Este seară, ok? Este ora 8 seara, iar Alan îi spune femeii că mașina lor s-a stricat și că au nevoie să folosească telefonul din casă. Bineînțeles că ușa se deschide, Alan cu Bruce sunt lăsați să intre înăuntru să folosească telefonul și în momentul în care au pășit
înăuntru, Alan scoate o armă care arăta ca o armă reală, dar de fapt era de jucărie și vine îndreptată către cei doi. Dacă nu faceți exact ceea ce zicem, nu scăpați cu viață. Cred că asta o să fie cea mai controversată părere pe care o am eu vreodată, dar dacă știi că o să omori omul, de ce să îl mai torturezi, ok? Omoară-l și gata. Îmi pare rău, știu că este o chestie foarte controversată, dar de ce să mai torturezi omul în halul ăsta? Vorbim despre doi bătrânei de 61 de ani, amândoi extraordinar de bolnavi, săraci se chinuiau să facă o masă în acea seară, să mănânce liniștiți și voi veniți cu o armă de jucărie și îi amenințați în felul ăsta, deși sunteți conștienți că aveți să-i lăsați fără suflare după. Primul lucru pe care îl face Alan este să se ducă și să scoată telefonul din priză, să îi lege de mâini și de picioare cu bandă izoleră și să le acopere și ochii și gura. Ăsta este momentul în care Michael intră în casă și știa imediat încotro să se îndrepte, să găsească bijuterii, să găsească documente, să găsească carduri bancare, colecția de monede a lui James și efectiv tot ce era de valoare în acea casă ca să poată să le vândă după. După ce au cotrobăit prin toată casa, i-au luat pe soții Sumner de mâini și de picioare și i-au tărât până în garaj ca după să îi arunce în portbagajul mașinii pe care o dețineau. Nici nu pot să-mi imaginez cum se întâmplă chestia asta, adică să mă pun eu în locul lor, efectiv să fiu legată de mâini de picioare la ochi, să nu văd absolut nimic, să nu pot să țip și să fiu aruncată într-un portbagaj, efectiv atac de cord, nici nu mai ajung la groapă. Alan și Bruce se urcă în mașina victimelor, Michael se urcă înapoi în Mazda cea gri care era condusă de Tiffany. Tiffany nu a coborât din mașină în tot timpul ăsta și ambele mașini se îndreaptă către Georgia, către acea pădure. În momentul în care ajung lângă groapă, deschid portbagajul și înăuntru James împreună cu Carol au reușit să își dea jos banda izoleră de la mâini și efectiv nu aveau cum să scape oricum de acolo, dar i-au găsit pe amândoi îmbrățișați, se consolau unul pe celălalt. Știau deja ce urmează să se întâmple. Cei doi vorbeau unul cu celălalt, e ok, măcar murim împreună, nu? E ok, ne avem unul pe celălalt. Ăsta este momentul în care James deschide ochii și o vede în fața lui pe Tiffany, această fată pe care efectiv a crescut-o, această fată care venea mereu la ei să se joace, această fată care mereu când avea nevoie de ajutor venea în casa lor. Mi se rupe sufletul când vine vorba de oameni vulnerabili, pentru că nu pot să înțeleg cum tu ca om poți să faci așa ceva, mai ales când ai în față două persoane care nu se pot apăra, nu au cum să... Deci oamenii ăștia, chiar dacă nu erau legați, nu aveau cum să fugă. Soții Sumner sunt puși în genunchi lângă această groapă, se uită în jos și văd această gaură adâncă de 2 metri. Michael în fața lor țipă la ei să afle pinul de la carduri, iar James voia să le dea tot ceea ce voia, ok? Încă se gândea, avea această speranță că dacă le dă tot ceea ce vor scăpa cu viață. I-a dat pinul și după i-a spus în felul următor: te rog, omoară-ne înainte să ne băgați înăuntru, nu ne aruncați în această groapă în viață. Știa deja, efectiv omul ăsta știa deja ce urma să se întâmple. Ăsta este momentul în care amândoi au simțit total pătare în spate și sunt aruncați în această groapă. O lopată de pământ peste ei, a doua lopată, încă una și încă una. Și faza este că a durat cel puțin 20 de minute, jumătate de oră să poată umple această groapă. Cel puțin jumătate de oră de tortură pentru cei doi care încă erau în viață și tot ceea ce puteau face era să se țină în brațe. James și Carol, într-un final, nu au murit din cauza presiunii pământului pe pieptul lor, nu. Ei și-au dat ultima suflare după ce au înghițit pământ și s-au sufocat. Acești doi oameni au fost îngropați de vii de o fată pe care o considerau a fi propria lor fiică, ok? Și de acum începem cu partea frustrantă. Bineînțeles, cei 4 au dus mașina înapoi în Florida și au lăsat-o la o margine de stradă. Au încercat să o curețe de dovezi, ok? Au încercat să nu lase nimic în urma lor și după s-au dus înapoi către casa lui James și Carol să mai fure câte ceva, să se asigure că au reușit să fure absolut tot. Deja era dimineață. Da, era dimineață. Au mai furat niște bijuterii, niște electrocasnice, le-au furat calculatorul și imediat cum s-au deschis amanetele, s-au dus să scoată bani de pe ele. Nici măcar nu trecuseră vreo 3 ore de când îi îngropaseră de vii pe oamenii ăștia doi. Au scos bani din bancă și s-au gândit: păi, viața e bună, zici că am câștigat la loto, ce putem să facem acum? Închiriem
o limuzină să dăm o petrecere în ea. Da, efectiv, oamenii ăștia, astea sunt pozele din acea zi. Gândiți-vă că oamenii ăștia se distrează, beau șampanie într-o limuzină, de parcă au câștigat la loto, de parcă se duc la o petrecere, la ceva banchet. Nici nu pare că tocmai au îngropat doi oameni de vii și le-au furat tot din casă. Ce nu știau acești 4 monștri era că săraca Carol vorbea zilnic cu fata ei, Rhonda. Țineți minte, avea o fată. Și dacă treceau 24 de ore și Rhonda nu auzea de mama ei, știa că ceva nu este în regulă. Așa că după ce a trecut mai bine de o zi jumătate, Rhonda s-a deplasat din South Carolina 7 ore jumătate până în Florida să vadă dacă totul este ok. Ajunge în casă, mașina nu este în garaj. Câinele lor era singur în casă, iar medicamentele împreună cu telefoanele lor sunt pe masă. Se mai uită prin casă și realizează că a fost jefuită. Bineînțeles că automat sunăm la poliție și se deschide această investigație. După câteva ore găsesc mașina care era abandonată pe marginea străzii. Suntem pe 12 iulie, au trecut 4 zile, bineînțeles că s-a anunțat dispariția celor doi. Avem știri, avem postere, avem oameni care îi caută și nu îi găsește absolut nimeni. În aceeași zi, când s-au făcut toate aceste anunțuri, un bărbat sună la secția de poliție, ok? Sună la secția de poliție și e ceva de genul bună ziua, eu sunt James, cel care a dispărut, știți? Nu am dispărut, am plecat cu soția mea într-o vacanță și am sunat pentru că am înțeles că ni s-a furat mașina cât suntem noi plecați, adică vrem să vă zicem că suntem ok. Ok, poliția s-a calmat, l-am găsit pe James, suntem bine. Dar stai așa, James avea 61 de ani, nu? Omul ăsta la telefon parcă are vreo 20. Da, clar ceva nu este ok, dar totuși, haide să vedem ce are de zis acest presupus James, pentru că cu siguranță nu este James, trebuie să urmărim indiciile. Da, și unde anume ați plecat în vacanță? Totuși, pot să vorbesc cu Carol să văd că e bine, pentru că din câte am înțeles are cancer și are nevoie de îngrijire medicală. Și ăsta este momentul în care bărbatul de la celălalt capăt al telefonului dă telefonul unei femei. Da, o femeie care era, bineînțeles, Tiffany, de 25 de ani. Și Tiffany e ceva de genul, da, eu sunt Carol, sunt bine, nu vă panicați, am îngrijire medicală aici unde sunt, dar nu, mi-a lăsat telefonul acasă că na, ce să fac eu cu telefonul ăla? După ce au terminat apelul, autoritățile o cheamă pe Rhonda la secția de poliție să confirme că la telefon nu erau James și Carol, bineînțeles, și avem așa, numărul de telefon folosit în acest apel, înregistrările de la camerele de supraveghere de unde s-au retras bani de la acele ATM-uri și în aceste înregistrări văd și mașina închiriată de Tiffany, această Mazda gri. Autoritățile au făcut o chestie foarte smart și, având numărul de telefon, au găsit toate apelurile pe care le-a făcut acel număr de telefon și au dat de această companie de închirieri auto. Bună ziua, poliția aici! Știți cumva dacă ați închiriat vreo Mazda gri recent? Da, chiar avem acum închiriată o Mazda gri. Aveți nevoie de ceva informații? Și autoritățile s-au așteptat să audă un nume de bărbat, să audă numele acestui individ de pe înregistrările de la acele ATM-uri, dar în schimb au fost surprinși să audă numele Tiffany N. Cole. Era vorba despre o fată de 25 de ani, care, ce să vedeți, a fost vecina lui James și Carol. Vreți să știți cea mai faină chestie la această companie de închiriere auto? Oamenii mei aveau GPS pe fiecare mașină în parte și le puteau da traseul parcurs de mașină și unde se află mașina în acel moment. Mașina se afla la un motel în South Carolina. Poliția ajunge acolo și o găsesc pe Tiffany, Michael și Alan, care sunt imediat arestați. În camera de motel avem colecția de monede, bani, bijuterii, cardurile bancare, toate dovezile de care aveau nevoie aceste autorități ca să confirme că ei sunt cei vinovați și au legătură cu dispariția soților Sumner. Și ok, i-am arestat, dar rămânem cu marea problemă unde, Doamne iartă-mă, sunt soții Sumner. La secția de poliție niciunul din cei trei nu a vrut să scoată niciun cuvânt, însă Tiffany a ajuns să îl menționeze pe Bruce, ok? De ce suntem toți trei aici arestați și Bruce este încă în libertate? Hai să-l tărăm și pe el în toată chestia asta. Bine, bineînțeles că Bruce trebuie să fie și el arestat, pentru că na, și el a participat la toată această grozăvie și în momentul în care Bruce este adus la secția de poliție, comparativ cu ceilalți trei, el nu își ține gura. Și-a dat drumul la gură instant, ok? Inițial era vorba de un jaf. Și după m-am trezit că îi duceam în pădure lângă o groapă și îi îngropăm de vii. Eu nu mai aveam nimic de zis în momentul ăla. Eram eu contra 3 persoane, dar sunt deschis să cooperez
cooperez cu voi, sunt deschis să depun mărturie împotriva tuturor. Dacă vreți, vă duc la locul în care cei doi sunt îngropați și în momentul în care autoritățile ajung în pădure, sapă 2 metri în jos și dau de James și Carol, care erau în putrefacție și încă îmbrățișați. La autopsie au găsit pământ în plămânii celor doi, lucru care le-a cauzat moartea și a confirmat că amândoi au fost îngropați de vii. Octombrie 2007 începe procesul. Tiffany a început să plângă și să spună că Michael era abuziv și că el este de vină pentru tot. Ea a fost obligată să fie acolo. But please remember that I didn't do this. I'm not the monster that created this, but I am sorry I met him. Judge Weatherby, I'm not asking for justice, but rather mercy. The same mercy that God has continues to give me. I believe that there are many more people that I can reach out to with God's guidance and your mercy. Voiam să fac o paranteză legat de cum avea prins părul. E o chestie pe care o văd foarte, foarte des în aceste cazuri. Practic, inculpații se îmbracă mai copilăresc, să spunem așa, mai inofensivă, își pun ochelari, își împletesc părul sau și-l prind în două codițe ca să provoace milă juriului, să pară mai inofensivi decât sunt. Este o mișcare foarte bună din partea ei, dar asta mă face să mi se facă mai scârbă de ea, nu știu cum să vă zic. A spus că ea nu știa ce avea de gând Michael să facă. A zis că nu are nicio vină, a fost forțată să facă asta și că doar Dumnezeu o va ajuta. A zis că ea a crezut că sapă acea groapă de 2 metri ca să îngroape bunurile furate. Bună ziua! În 2005, te crezi pirat? Nu îngropăm niciun bun. De ce ai îngropat 2 metri sub pământ bunuri? Și să vă reamintesc faptul că această fată s-a uitat jumătate de oră la acești doi oameni de 61 de ani care nu se mai puteau mișca, strigau după ajutor, au implorat să fie omorâți înainte să fie aruncați într-o groapă și tu efectiv ai stat la marginea gropii și te-ai uitat la ei. Nu poți, nu ai cum să-mi spui tu mie că tu nu ai niciun pic de vină. Ai închiriat mașina pe numele tău. Ai închiriat o limuzină. Iartă-mă pe mine, Tiffany. Asta nu ești tu în aceste poze? Nu ești tu în aceste poze? Bruce a fost, bineînțeles, singurul care a fost de acord să depună mărturie împotriva ei. Tiffany, Michael și Alan au fost găsiți vinovați de ucidere de gradul 1 și au primit pedeapsa cu moartea. Bruce a fost singurul care a cooperat și a pledat vinovat la ucidere de gradul 2 și a primit 45 de ani în închisoare. Tiffany avea doar 25 de ani când a primit această pedeapsă cu moartea și asta a făcut-o a treia cea mai tânără femeie din America care a primit pedeapsa cu moartea. După câțiva ani, Tiffany a și dat un interviu unde, din nou, două codițe, foarte fericită, și a spus că Michael era abuziv, a reconfirmat pentru a mia oară, asta era scuza ei, și că acum este fericită, bine mersi, îl are pe Dumnezeu și că și-a găsit pacea în închisoare. Chestia asta cred că este cea mai disturbing chestie ever. Cum să vii la televizor, să vii în fața publicului și să fii: Doamne, da, vă mulțumesc, chiar lucrul ăsta a fost un bine pentru sufletul meu, m-a scăpat de acea relație, acum l-am găsit pe Dumnezeu, am găsit pace, am liniște în suflet. Girl, ce s-a întâmplat? De ce? Aia doi oameni care au fost îngropați 2 metri, da, sub pământ, aia n-au găsit pacea, aia n-au găsit liniștea. Oamenii aia s-au înnecat cu pământ, s-au sufocat cu pământ. Este, nu știu, este foarte disturbing din partea mea, dar a spus că a fost judecată greșit și că este complet nevinovată și că a făcut multe apeluri, iar în 2017 pedeapsa cu moartea pentru toți 3 psihopați a fost schimbată la închisoare pe viață. În ziua de astăzi nu am putut să găsesc prea multe despre ei, dar Alan s-a căsătorit cu o femeie și au făcut și un copil, cât el este în închisoare pe viață, fără dreptul la eliberare condiționată. Iar soția lui s-a plâns public de cât de greu este să îți crești copilul când tatăl lui este în închisoare. Legile sunt prea stricte. Ar trebui să îl lase să-și vadă copilul. Dragă femeie, îmi zici și mie de ce te-ai căsătorit cu un bărbat care a îngropat pe viu 2 oameni? Să te plângi după că ce? Cum ăsta este în închisoare? Unde vrei să fie? Unde? Liber? În Tenerife? În, nu știu, Havana, pe o plajă cu copilul, se duc în vacanță. Atât a fost acest caz, dar voiam să vă mai zic de o chestie care pe mine m-a atins la suflet. Practic,
Carol, da, dacă ținem minte, fostul ei soț a împușcat-o de câteva ori, a încercat să o ucidă și a trecut printr-o traumă extraordinar de mare și ea a scăpat cu viața, a supraviețuit, ca după să fie lovită de cancer și într-un final să fie îngropată de vie. Este efectiv sfâșietor, femeia asta nu a reușit să scape de... parcă era blestemată. Asta zicea lumea, ok? Și sincer stau și mă gândesc și eu nu pot să-mi imaginez cum poți... De ce? De ce? Și erau atât de buni la suflet. Asta mă sfâșie pe mine. Erau atât de buni la suflet, deschideau ușa la oricine. Erau genul ăla de oameni care dădeau și haina de pe ei. Atât a fost acest caz. Sunt tare curioasă dacă știați deja de el. Eu am fost Ceci. Acesta a fost cazul lui Tiffany N. Cole. Iar până trauma viitoare, stay safe. Mă jur că ceva este în această cameră de mă mănâncă nasul și ochii de fiecare dată. Lui Alan îl cheamă. Alan al nostru locura. În curpă stânga locura. Cineva mă tot caută. Am înțeles, lăsați-mă în pace.